Bună seara, salutare prieteni! Mă aflu într-o pădure de salcâm și mai sus este o pădure de gorun. Săptămâna trecută pălăria șarpelui, adică această ciupercă foarte frumoasă, care este foarte înaltă și are dispuse pe ea, sau piciorul căprioarei, ca o blăniță a unei căprioare bămbii. Am citit despre pălăria șarpelui, despre această ciupercă, pe care eu mărturisesc sincer că nu am mâncat-o până acum, dar am de gând să o mănânc pentru că este comestibilă. Și am văzut că seamănă cu încă 3 specii care se găsesc la noi și sunt otrăvitoare. Ce vreau să vă arăt acum este că am găsit cu una dintre specii cu care seamănă și să vedeți diferența. Deci pălăria șarpelui sau piciorul căprioarei este mult mai înaltă și are dispuse pe pălărie așa ca niște butonași, în timp ce cealaltă specie, care este otrăvitoare, nu are acei butonași, ci are ca niște zimțuri și este mult mai scundă față de pălăria șarpelui, față de piciorul căprioarei. Asta am vrut să vă arăt, diferența între cele două, și să vă sfătuiesc ca întotdeauna, doar când sunteți foarte siguri pe o specie, să o consumați, fie că este vorba de plantă, fie că este vorba de ciuperci. Altfel, nu știu, se pot întâmpla accidente, dar diferența majoră asta este de mărime, că pălăria șarpelui sau piciorul căprioarei este mult mai mare în comparație cu specia asemănătoare otrăvitoare, și cum sunt dispuse cum sunt butonașii ăștia sau cum sunt petele astea, ca la căprioară, față de aici. O seară plăcută!